Bună, Vio! Bună, Clau! Vă invit la o dulceață de salcâm. Ia uitați cum arată. Este delicioasă, vă garantez. Vă pup! Deci facem siropul, am pus zahărul, apa, lămâile tăiate felii jumătate, iar jumătate am stors sucul și l-am adăugat. Și fierbem bine până se dizolvă bine de tot zahărul. Se face un sirop. Se fierbe așa 5 minute după ce începe să fiarbă. Apoi se scot lămâile, se spumează și se adaugă florile. Deci am fiert siropul cu zahăr, apă, lămâie, jumătate felii, jumătate zeamă. Apoi, după când a început să fiarbă, le-am fiert timp de 5 minute, apoi am scos lămâile afară și am spumat bine, apoi am adăugat florile și apoi le fierbem iarăși împreună între 5-10 minute, după ce începe să fiarbă în clopot. Vedeți, am fiert-o în jur de 6-8 minute. Mai fierb 1 minut, 2, sting gazul, pun un capac pe ea și o las până mâine. Mâine voi reveni cu finalul, să vedeți, până mâine florile se vor confia în sirop și o să vedeți cum o să arate la final. Ia uitați, dragilor, ce am eu aici. Deci cam așa arată această dulceață de salcâm. Este ca o miere. Acum o să mai încălzim o dată, până dă într-un clocot, apoi o punem fierbinte în borcane. Dacă se îngroașă prea tare și o vreți mai subțire, adăugați încă puțină apă caldă, fiartă, și o mai dați un clocot. Dacă vi se pare că e prea subțire și o vreți mai grasă, o mai fierbeți un pic, 5-10 minute și la fel. Vă doresc poftă bună! Vedeți, cam așa trebuie să arate produsul final.